E bine să zici, dar e greu să faci. Eu fac vlog. Hai că mă strânge și mine. Nu mă cred că am dat pe jos. Aolo! Mama, dar nu pot să mi-o dau cu apă. Nu pot să mi-o dau cu apă. Hai, eu mă să mi-o dau cu apă. Mă să mi-o dau cu apă, fraților. Și nu să mai lipesc așa ceva pe fața mea. Asta fină. Din țăraș. Aolo. Să știi că nu mi-a făcut nimic. Masca asta. Mereu mi-a dat lacrimile. Asta i-a făcut. Mi-a dat lacrimile. Să plâng. Nu se dă jos. Să dă asta jos mâine. Fata de pe TikTok să nu vă las după ea. Că mai adulții dacă aia suportă, dar copiii vă garantez eu că nu se poate să... Și asta nu prea este de copii de 7-8 ani. Eu am 12 ani și 11. Nu, am deschis 11. Am uitat că am făcut 12 pe 10 ani. Sunt bine la 12 ani, dar voi copii la 10 ani. 8, 10 ani pe ok, gen. 10, 2, foarte bine. Poți să-ți faci la 10 ani.